Salutare prieteni, eu sunt Claudiu Fară și bine v-am regăsit la un episod din Sunset Roleplay pe Domești Multiplayer. E bine prieteni, înainte de a începe acest mai episod, v-aș ruga tare mult dacă ați dat bineînțeles acolo un like la acest episod dacă vă place și un subscribe la canalele următoare a lui Tudor, Ștefan și Cocomi bineînțeles, ca să strângă și eu o sumă cât mai mare pe canalele lor, iar noi să trecem direct la episod. Prieteni, după cum puteți vedea, suntem aici în partea asta a satului cu tasterul și am venit pe la Nea Ionel. Salut, Nea Ionel. Salut. Bre, ai zis că ai nevoie de niște lemne, nu? Da, dacă poți să-mi aduci. Bre, eu am o remorcă de lemne, dar te costă o leacă. Nu-i problemă, și în plus, dacă ai, poți să-mi aduci. Bine, dacă e să mai găsești ceva, în plus, eu să mai aduc. Bine, fecior, bine. Hai, noroc, bre. Salut. Bine, haideți să ne urcăm și noi frumos în dusterul nostru puternic dezvoltat. Oprim avarele și să-i dăm către casă, băi, tată. V-am zis, a venit până aici, în fundul aia asta de sat aici pe câmp, vai de capul lui. Și să vedem dacă moșul a zis că putem să-i aducem și în plus lemne. Eu în plus n-am, dar are Tudor. Din câte știu, că a fost și el pe la pădure. Și vreau să, cum îi zicem, vreau să văd dacă mă ajută un pic să aducă și el niște lemne și din banii aia îi dau și lui. Nu-i problemă oricum, știți că sunt om de cuvânt și așa, nu-i problemă. Mă, dar ce e aici, mă, iau ce s-o ridicat? Ce avea, mă, iau? S-o ridicat și pe aici, domnule. Și na, știți? Dar deocamdată sta să vedem dacă e Tudor acasă. Nu sunt, că teoretic ar trebui să fie acasă. Acum, practic, nu știu. Deci, da, hai să dăm un semnal frumos la stânga, să ieșim aici pe la ulița asta, pe aici, așa, băi, tată, bă, dai frumos tare, mă, dastrul ăsta, ce aveți? Uite-l, băi, tată, ce aia? Da, uite că am personalizarea, ai bun. Hai să-i dăm, băi, tată, cred că o iau pe aici, prin spate, sau, ba nu, o iau pe uliță, direct pe acolo, pe el. Ce să mai zic, băi, tată, tot cu treabă, uite, am vândut baloți, cum vindem și lemne, v-am zis, trebuie să-mi fac bani înapoi, că mi-am cumpărat, uite, mi-am cumpărat dusterul ăsta, hopa, stai că m-am băgat prea bine. Mi-am cumpărat și eu dusterul ăsta, am mai cumpărat un tractor, să ai toate nebunile. Dar haideți să urcăm frumos aici pe la deal, pe la Tudor, dacă e acasă, Fane nu a ajuns încă, v-am zis. Dar o să apare și el. Haideți să urcăm frumos aici pe la deal, să vedem dacă e domnul Tudor acasă, băi, tată. Ia uite-l acolo, la furgonul lui. Hai să vedem unde lăsăm și noi dusterul ăsta. Da, bag aici direct la poartă. Sau mă duc acolo lângă el. Mă mai uit, băga mea și-o picior. Hai, ne dă. Salut! Salut, bă, Tudor, ce zici? Bă, de pe aici, așa am lemnele ca să mergem, nu? Am înțeles. Băi, fii atent. Am vorbit cu Nea Ionel, care are nevoie de niște lemne. Și o zis că dacă mai am ceva în plus, pot să îi mai aduc, că mă gătește, nu-i problemă. Da. No. Și tu văd că ai aici un furgon, ce-i drept. Da, uite, o ai încărcătură chiar destul de mare aici. Și să-i o vindem și jumate... Și jumate îți dau și ție din bani. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tu cât ai? Eu am remorcă plină, mă, ce ai? Cât e? Ce? Cât e lor? Nu știu, vedem. Hai la vale la mine ca să-mi iau și eu tractorul și mergem. Bă, hai lasă-mă pe mine până de valea cu duster să văd cum merge. Dau trupa. Bine, ha. Vrei să-l bagi în curte, da? Da. Bun, haideți, ne urcăm frumos în sprinterul lui Tudor, băi, tată. Și să mergem și noi la vale. Ia uite, are și asta o încărcătoare. Hai de capul meu, uite, mă, ce faci, mă? Bă, poți să-i dau o leacă mai tare? Bă, dai ușor că e nouă. Bine, băi. Ha. Nouă. Acum la mâna a doua, dar totuși, am idee tare că dacă se strică ceva, hai că îmi bat picioarele. Uite, și-o nimerit și Tudor furgonul ăsta. Bine, merge destul la Sprinter, nu e al meu, v-am zis, e al vecinul. Dar vreau să-mi cumpăr, m-am hotărât că îmi bat picioarele, tot modelul ăsta. Deja am căutat, hai mă, ce facem? Deja am căutat și îs hotărât, îs bazat pe mine, vreau să-mi iau și eu. Să-mi bat picioarele de vămint. Haide să-i dăm, băi, tată, opa, uite că era să mă duc.
să-i dăm către ferma aici la noi, la vale. Și să luăm frumos tractorelul ăsta nou, care e cuplat direct la remorca de lemne. Uite. Ce face ăsta, Bă, mă? stai așa că... Pune frână în fața mea, Doamne ferește, ia uite, era să mă bagă în spate, l-a dat ce practic putea. Bun, haide să îl lăsăm aici furgonul ăsta, că trebuie să întoarcă oricum cei drept. Haideți să ne dăm jos și să mergem să luăm tractorul, ia uite-l acolo cu remorca. Bă, lasă că-l pun eu la locul lui, dă-te jos. Lasă-mă pe trage. Dă-te jos! Ha. Dă-te jos că-l pun unde știu eu. Bă, da, ai și tu un fel de a conduce, vai de capul tău. Bă, Hai să nu se băgăm mă ceare, frumos. mă. Sta. Oh, uite, bă, da. Mă, de acum mă va pe aici, ia stai mă că m-am enervat. Lasă aici, băga mie și o piciorul în el de asta. Stai așa? Aici stai, dacă ai figuri pe tine, gata. Îl oprim frumos, ne dăm jos și haideți să mergem să luăm tractorelul, băi, tată. Bă, dar trebuie să mă duc să întorc în deală, băi, gai mie și o picioarele. Haideți să ne urcăm frumos în tractor, să-l pornim în primul și în primul rând, că așa e normal. Hai că l-am pornit și să-i dăm... Bă, stai așa, ai stație? Da, am. Lăsam, am. Da, eu am și la ăsta așa o mică stație pe aici. Da, păi nu, cât să vorbesc cu ăsta așa din când în când, știi și voi, da? Și ce să zic, nu uitați să lăsați acolo un mare like la episod, bineînțeles dacă vă place, și un subscribe la canal. Deci să nu uitați de subscribe. Bun, și să mergem, băi, tată, către Nea Ionel, că cam așteaptă lemnele. Băi, Tudor, mă auzi? Da, te aude. Băi, eu o luăm pe la primărie și... Lasă-mă pe mine în față, că știu eu unde este asta. Hai să dăm un semnal frumos la stânga aici, avem semnal. Că până la primărie încolo mergem. Așa, băi, tată. Și să-i dăm acum direct către Nea Ionel. Aici că mai stau pe când îl dau blană la tractorul ăsta să-l mai desfund, că e cam înfundat, nu știu ce are să fiu sincer cu voi. Da, păi se desfunde cu timpul, nu-i bai mare și așa, că na, acum ce să fac? Uite, lasă băga la bar să bea bere, păi game și o picioare. Hai, fost Tudor ăsta, nu, fost, nu așa. Bă, vrei un suc? Că ne vedem noi acolo. Și să dăm frumos un semnal aici, imediat la dreapta. Băi, mă auzi? Dreapta, ui. Vrei un suc? Bă, nu, că am aici în cabină. Haide să dăm semnal frumos la dreapta aici. Am Sprite, nu știu dacă tu vrei să faci Sprite. Pe uliță. Și să-i dăm, băi, băiatele, ia uite, frumos tare pe aici pe la Lumești. Băi, ai, cum îi zice, merge sprinterul ăla. Ți-am zis că vreau să-mi iau și unul, nu? Bă, da, la care stăm la bușul ăsta? Oho, parte cealaltă a satului. Au făcut ăștia profil, du-te. Au făcut ăștia profil fix în mijlocul drumului. Au, în mijlocul drumului. Bă, dar ce tâmpără a făcut, bă. Vai de capul meu. Bă, dar știi tu unde stă ăla cumva? Bă, pe aici, în față, nu? După care fereastră. Bă, dar lasă-mi pe mine în față, ți-am zis. Bine. Păi lasă, du-te acum, dacă tot te-ai dus. Te duci să te grăbești tu, că știi tu mai bine. Da, ia uite, așa încărcătură. Băi, eu zic că am făcut o încărcătură babană. Cum ana? Să vedem. Hai să lăsăm ușor pe aici. Bă, dar ce mă? Zici că e cartier și pe dâmbul ăsta, hai să vedem. Uite așa, dă-i. Uite așa, pe dat. Lasă ușor pe aici, că aici dacă e bine așa, te-ai dus imediat. Hai să ne băgăm pe uliță, așa ca oamenii pe aici. Și să ne dăm o leacă jos la moș, băi, tată, să luăm la bătaie. Bun, nu să vorbim o leacă cu el. Uite așa. Salut, Brenel! Bună ziua! Salut, băieți! Uite, ți-am adus lemnele, a venit și ăsta, băiatul ăsta cu lemne, în plus așa. Bravo, mă, deștept, mai. Și, păi lasă, dar trebuie să le pui, lasă! Pui mei, mai întâi să zic om unde să ne lăsăm, bă, omul. Mai zice ceva, nu, ce să mai vorbim? Unde punem ele?
Du-i o leacă mai acolo, mai încând camion, parcele mai așa, dar două mai acolo, nu o lăsa în sat. Aici lângă, aici că mă încurc. Bine, hai că le lăsăm, hai, salut! Hai să ne urcăm frumos în tractor, băi băieți, și să-i dăm mai în față. Au zis că pe aici pe undeva, nu știu, dar hai să vedem. Eu îi las Aici, după poartă. Păi dă-te o leacă, ai pus și tu lemnul ăsta, da, nu mai cred. Dăm o leacă, așa, hop. Uite așa, băi, da, ne dăm jos frumos din tractorel și să decuplăm astea, centurile astea, știți? Fac, uite așa. Și haideți să descărcăm lemnele. Ia, unul câte unul, așa, punem aici lângă gard, fac. Eu îl lăsam acolo, dar păi dacă așa vrea moșul, trebuie să nu pus. Da, banii îi iau acum, de moment acum, după ce am descărcat, i-am și lăsat. Na, știți, nu vreau după aceea să mă fure, că ăsta e o stare, mă, și-o fi el bătrân, dar imediat te face de bani și așa. Cât e, mă? Și vă ți-am zis, bă, 60 de milioane, cam așa ar veni. Vreau să iau 70, dar după Hai, aceea mă, zice, 70, ca să fie pe 30. păi nu pot să iau 70, că m-am gândit că nu chiar încărcătură mare ce trebuie, că era un camion, da, dar așa. Hai, eu ne-am pus aici. Bă, du-le mă lângă gardă, bă. Ai, de mă lasă acum. Chiar mirozic mai pe câmp. O zi lângă gardă aici, bă, pe tine ia asta la ceapă, e nebun, că nu-i parcela lui. O lăsat deocamdată aici ca să-i taie, dar nu... Aoleu, bă, Tudor, bă, ne faci de râs pe aici, la oameni. Și așa nu... Lasă. Păi nu că lasă! Du-i, nu că lasă! Așa pot să zic și eu, lasă și răspund tractorul foarte și gata, lasă! Și ridică el după aceea. Hai să punem și lemnul ăsta încă un lemn. O i-am așezat, asta e încolo. Are moșul putere să-i pune. Fac și gata, m-am și dus. Haide, ne urcăm frumos în tractorel. Să întoarcem pe... Băi, da, am pus și o lemnul ăsta, hai. Hai să întoarcem să urcem pe ăsta. Ce facem? Așa lemnele, așa. Hai că până ce vine Tudor, eu vorbesc frumos cu ăsta de bani. Și a dat. Hop. Brenenel. Da, ia zi. Te costă 65 de milioane. Bă, dar nu lași și tu un pic din preț, măcar 45. Auzi acolo, vrei 45? Tu cum să-ți lași 45? Ți-am adus remorcă întreagă, băi, tată, băi, și un furgon. Ce mai vrei mai mult de atât? Bine, hai, îți dau 65 de milioane. Așa vrei să-ți dea Dumnezeu sănătate. Hai, nu mai bine. Hai figurițe că dau aici în capul în gură. Stai mă, loc, că ne sună la poliție. Da, haideți să-i dăm frumos către casă, voi băieți, acum. Că n-ai, văd lemne la moșul ăsta, mă, de șerna. Mă, dar ce zgârcă-i, mă, și că 45, auzi acolo, dar du-te, mă. Cine să mai vinde ție lemne? Fai de cap. Are lemnul că nu mai merge la el de acum, nu? Păi, dacă mă mai sună și așa, eu nu, da, bă. Dă-și mi-a, stai așa o leacă, 100 ca să trec până la bani. Ce? Dă 100 ca să trec până la bani. Ce să-ți dau, mă? Stai. Uite ce prost. Ce să-ți dau? Dă 100. Păi ne oprim amândoi la bani. Bine. Dar lasă-mă, faci. Da, păi lasă, du-te tu, hai, du-te. Mă, da, n-are ăsta o leac de cap, mă, vai de cap, mă, pune frână în față, acolo. Dar și dacă îi stric furgonul, tot el zbiară cu mine pe aici. Că cu TB-ul nu se strică, dar lui ăsta îi strâmb bara de pe spate și așa. Ce-o mai fi? El are o TV din fier. Păi cum să nu, mă, ăsta rezistă, bă, da, mi-e și-o picioarele. Ia, uite, pe aici am molos, bă, nu mai nebunit în satul ăsta. Și să... Da, să-l aștept. Te aștept aici. Păi da, că trebuie bar frumos, frumos. Oh. Băi, ai ajuns la bar? Nu, mă, te aștept. Păi hai, hai că... Apoi nu mai are rost să pornești de răfarul pe doar, na, acum... Hai să dăm un semnal frumos la stânga pe aici, ia, o să văd aici. Frumos tare bordul la ăsta. Da, ce să vă zic, vă mulțumim frumos pentru vizionare, bineînțeles. Eu am fost Claudiu, el a fost Tudor, salutare Tudor. Salut. Și stați pe fază pentru că va apărea noi episod cu Ștefan. Toate cele bune ne vor revedea în următorul episod.